Și acesta este soarele. Și aici vine și pentru Mercur. Mercur, mă, Mercur. Mercur. Cur. Mă de la cur. Da. După aia vine. Pământ. Marte. Marte de la Bă, dar nu e liber ăștia, nu mai curul, nu mai curul. Ava ăștia, gemeni. Gemeni, hai repede. Pământ, care vine pe aici de mai prost. Pământ este, a treia. După, da. După pământ urmează. După pământ. Marte, mă. Bă, putea aici Marte. După pământ ce urmează. Marte, bă, dar după Mercur și Da, urmează. după Mercur ce urmează. Venus. Venus, mă, proștilor. Auzi, caietul. Luăm notițe. Marte, acum urmează. Nicule, mai repede, Nicule. Jupiter, după Jupiter. Saturn, Uranus, Așa. Neptun Și altele. și Pluto. Și altele. Și atât. Așa. Uite că... Așa, spune teoria eulecentrică, hai. Soarele e mai mare. Mai mare, așa, De unde rezi? De la soare. De unde rezi? Soarele radiază de unde Pi pătrat. la 400-904 Hai, mă, zi. plus delta de R radical de 14 supra 5 pe 2. 5, bă, pe 2. Radical din 4. Așa. Ia că acum, Arhimede a zis că mai ia și proști. O fute pe măta. Și fac o mașină. Peste 2000 de ani, lumină. Kilometri lumină. Așa, e bun. Iar. Bă, și stai mă frumos. Va urma o catastrofă. 2000 de ani pe decât. Catastrofă. E de dragă. George, pare Bă, e aici, bă, unde sunt? Stai, mă, nu. asculta, o planetă de nume. Nibiru. Nibiru. Cum? Nibiru. Aha. Nibiru, n-are loc în planetă, e prea mare. Nibiru, aha. Așa, va avea traiectoria aceasta. Bă, pe lângă pământ. Bă, să locuiești, mă, așa. O ia pe între toate. Pe lângă toate ea. Așa? Interdirecție în pământ. Și această rază de 5.000 de kilometri, 5 milioane, pardon, de kilometri, Niște va nume. trece Nibiru prin această fază și pe lângă Saturn. Saturn și va veni înapoi spre Măsa. Ce vă da? De unde am plecat? De ce s-a măsit? Așa, la aceste radiații pe care Nibiru Ne, beră. va avea Referat. Planeta Pământ Copii. se va distanța de Soare și va ajunge cam la 10-a planetă în care va fi pe aici. Aici va fi Pământ. Da. De unde și legea lui Einstein. Einstein, nu pentru că Einstein a zis. Eu dau, ai știe. Așa. Da, mă, zi mai repede ce pauză. A zis că peste 400 de ani. 400 de Mă, ta se reproduce. ieri lumină. Va urma o catastrofă care a fost și acolo. O, stai. O catastrofă. O catastrofă. Așa. Și vă muri cu toții! Se întâmplă, mă? A dracu, consens, nu știu ce faci, vorbești și zi.